Ia auzi. Mulai, niguciuci, mulai, șrlăbudină, mulai. Auzi, bă, mai... Și moare ăsta. Ușor, curva. Dar mori odată, mă! Iisuse Hristoase! Dar de ce să moară Iisus, mă? Dar eu stai plâns că n-ai putut să mergi la liturghie de Paște, așa? Uai de pula mea. M-am tăiat pula, mă. Ai făcut scopiul mă de mai ales la ea. Nu știu.